Salut! Și eu sunt Sebi și azi facem un nou vlog. N-am mai postat un vlog de cred că o săptămână n-am mai postat un vlog. Lăsați asta. Vlog de astăzi. Nici nu-i vlog. Nu vreau să văd ce mai faceți. Pentru fanii mei stă ce leacă. Pentru fanii mei fac un concurs nou care ghecește în ce ora stau. O să-i dau o jucărie. Dar nu trebuie să-și o aleagă el, eu dau lui. Pa, pa!